La numai 24 de ore după ce un șofer a izbit o conductă de gaze, avarind-o, din cauza poleiului de pe carosabil, un alt conducător auto de 24 de ani a derapat, ajungând cu mașina în albia pârâului Vulcana. La fața locului au sosit imediat polițiștii și pompierii, însă șoferul a scăpat doar cu o sperietură groaznică. A derapat, altfel nu vedeți ce este aici. Puțin de gheață, da. Acum am văzut, cred că a patinat. Curba asta e foarte periculoasă. Trebuie să deagă, se vede că se topește zăpada acum. Conducătorul auto, în vârstă de 24 de ani, a derapat, a pierdut controlul asupra direcției de deplasare, ieșit în afara părții carosabile și s-a izbit de un copac aflat la marginea albiei pârâului Vulcan. În cauza să efectuează cercetări, urmând ca la finalizarea acestora să se propună soluție legală. Oamenii legii cercetează acum împrejurările în care a avut loc accidentul. Ieri, șoferul unui autoturism a derapat tot din cauza poleiului, distrugând un gard și o conductă de gaze.